Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou car vlog. Ei bine, în episodul de astăzi o să discutăm despre ceva puțin mai tehnic, aș zice eu, anume ce să facem mașinii pe timp de iarnă, cum să o întreținem corect și ce să nu-i facem. Primul sfat ar fi acela: în momentul în care ne pornim mașina dimineața la rece, să o lăsăm 10-15 secunde fără să ne mișcăm de pe loc, fără să pornim, iar după aia ne punem centura și putem pleca fără nicio problemă. Mulți recomandă să încălzim motorul pe loc. Eu nu vă recomand. În acest fel putem efectua condens în motor, căldură, rece, motorul stă pe loc, nu avem aer care intră. Nu vă recomand acest lucru, nu-l faceți. Cel mai simplu pentru a încălzi un motor este să pornim și să mergem cu mașina. În așa fel încălzim mai repede și ceea ce ține de evacuare, catalizatoarele, respectiv sondele lambda, și motorul va ajunge în temperatură mult mai rapid. Dacă noi vom sta pe loc cu mașina, motorul se va încălzi mai greu, va consuma și mai mult carburant, așa că recomandarea mea este: am dat ok și am pornit. Al doilea sfat pe care vi-l dau, evident, anvelope de iarnă, nu există discuții. Nu vă recomand să mergeți pe cauciucuri all season din mai multe motive. Acestea sunt un compromis între iarnă și vară. Nici iarna nu sunt cel mai top, nici vara nu sunt cel mai top. Și mai ales se uzează foarte repede și o anvelopă de calitate all season costă mult mai mult. Al treilea sfat pe care vi-l pot da este acela: să vă pregătiți mașina cu lichidele de iarnă, să vă asigurați că nu aveți doar apă în motor în loc de lichid de răcire. Lichidul de răcire are rolul de a răci, dar și de a proteja contra înghețului. Are niște aditivi speciali care împiedică înghețul. Și mai ales să vă puneți în vasul de spălare a parbrizului lichid de iarnă. În niciun caz să nu faceți lucrul ăsta, să spălați parbrizul la infinit până se consumă tot lichidul. Nu vă recomand. Iar alt sfat când vine tot vorba de lichide este să vă schimbați ștergătoarele la timp. Ale mele, din ce observ, sunt zgomotoase, curăță bine, dar mă deranjează și o să le schimb și eu pe astea. Eu nu folosesc ștergătoarele decât în momentul în care plouă și foarte puțin când e uscat. Probabil și de asta s-a uzat prematur. Deci lichidele plus ștergătoarele. Al patrulea sfat pe care vi-l pot da ar fi cel să aveți sistemul de aer condiționat funcțional. Iarna fiind mai mult umiditate, se strânge. Când noi lăsăm mașina cu căldura pornită în mers, ne-am oprit, această căldură cu caroseria rece de afară formează un pic de umiditate. Iar în momentul în care am să pornim motorul, poate să se aburească puțin geamurile, să zic așa, și aerul condiționat pe timp de iarnă ne face deumidificatorul. De asta asigurați-vă atât vara cât și iarna că acest sistem funcționează. Să facem o mică pauză de la vlog și să facem și noi să meargă algoritmul a YouTube-ului, să intrăm și noi în recomandate cu canalul. Și aș dori să scrieți în comentarii ce mașină conduceți, cu hashtagul #eu conduc 2 puncte și mașina care o conduceți. Și eventual, poate pe viitor, poate să facem un videoclip despre acea mașină. Al cincilea sfat ar fi acela: să nu aveți niciodată rezervorul gol. Jumătate sau cel mult un sfert. Și în un sfert să aveți mereu. De preferat ar fi să nu scădeți de sub jumate. Sub jumate sau mai puțin. Pentru că, la fel, cum v-am mai zis și mai devreme, cu condensa în interior, cu umiditatea, același lucru se întâmplă și în rezervor. Intră umiditate, se formează condens, condens egal apă în carburant. Apă în carburant egal daune la sistemul de injecție. Nu ne dorim acest lucru, deoarece mașinile noi au sistemul de injecție foarte sensibil. Și al șaselea sfat pe care vi-l pot da este acela: în momentul în care se apropie iarna,
montăm anvelopele de iarnă, ar fi să facem și o verificare generală a mașinii. Cum v-am mai zis și mai devreme, lichidele, să montăm anvelopele, ștergătoarele, să controlăm și baterie, sistem de iluminare, să fie tot în regulă, să fim siguri că alternatorul încarcă cum trebuie, să nu ne trezim cu vreo surpriză. Să ne asigurăm că toată instalația de ștergătoare merge, pompă, respectiv ștergătoare plus spălătoare de faruri. Și o constatare generală și să ne asigurăm că tot e în regulă în general cu mașina. Al 7-lea sfat ar fi cel să lăsăm motorul să se încălzească așa cum trebuie și să nu atingem linia roșie. Mai ales că motorul e rece, eu vă recomand la un motor pe benzină maxim 2500 de rotații, iar la diesel 2000 până în momentul în care se încălzește. E bine, eu la mașina mea nu am un act de temperatură a lichidului de răcire, dar nici a uleiului, dar plus minus știu că după 10-15 minute de mers în continuu s-a încălzit destul. Acum depinde și ce temperaturi sunt la voi. În momentul de față la mine sunt 7 grade jumate, deci nu este atât de frig. Al 8-lea sfat ar fi să evităm să spălăm mașina atât de des, pentru a evita ca apa să rămână în unele locuri. De obicei mai rămâne și nu ne dăm seama și apa pe termen lung în contact cu caroseria înseamnă rugină. În schimb, ce vă recomand, ați făcut un drum lung, ok, nu spălați imediat mașina, pentru că riscăm să ovalizăm discurile dacă spălăm cu apă rece. Câteva ore să se răcească toată mașina, iar apoi mergem și spălăm mașina ca să înlăturăm eventuala sare care s-a lipit de caroserie. Foarte important, dați bine pe la pasajele roții și pe acolo prin zona suspensiei, pentru că poate să rămână niște sare și eventual să apară mult mai repede rugina. Cam astea ar fi sfaturile pe care vi le pot da eu. Până data viitoare, numai bine, eu am fost Teo de pe TechWings. La revedere!